Ce faceți? Repetăm faza. Claudiu și Gil la București! Da, Claudiu și-a luat copie la Indigo. E altcineva, tata Dorin, nu? El e copia lui Claudiu. Da. A venit. Deci el e încă la București. Bineînțeles. Da, a venit. Acum a venit Claudiu. Sunt aici. Claudiu a venit. A venit Claudiu de Brașov acum la noi. Da, e foarte important. Vreau să știu cine îl cunoaște pe Steve Jobs. Cine nu-l cunoaște? Cine îl cunoaște? Cine îl știe? Eu știu. Am fost aseară cu el Ok, cine știe cine e Steve Jobs? Eu știu. Dar vreau să mai față. Mă, lăsați-mi așa la față. Haide. Bă, resimțiți-vă. Și pe Sabina. Și pe Sabina, la față. Sabina, ai pierdut înghețata astăzi. Da. Steve Jobs e creatorul Apple. E un om foarte tare. Omul ăsta a zis vreau să fac un produs și un soft pe care lumea să-l iubească, nu doar să-l placă. Adică de multe ori așteptăm foarte mult ca să iasă un produs de la el. De exemplu, nu știu, suntem o gașcă aici în ortodolenți care așteptăm să iasă iPhone 5 în ianuarie. Ca să putem să le cumpărăm 4. Și tu aștept să-ți iei cu 4. Da, aștept să iei cu 4. Să nu mai lăsai niciodată că mă vreau. Dar asta e după aia. Da, e un lucru foarte important. Pe același principiu merge și firma noastră. Noi facem lucruri ca să ne iubească oamenii, nu doar să ne placă. După cum bine știți, un loc înseamnă 1000 de like-uri pe Facebook și asta e foarte tare. O să-l cunoaștem astăzi și pe creatorul Facebook, Mark Zuckerberg. Cine îl știe? A fost la grădiniță cu el. Internet acasă. E ok. Nu, întreb chestia asta pentru că eu am aflat de Steve Jobs acum vreo 2 luni de zile. Unde ai trăit? La Bulgărini acolo n-a ajuns Steve Jobs. Ba nu, știți când am aflat de Steve Jobs? Stai, când am montat boxurile aici, în sală. Eram cu Silviu și mi-a zis Silviu, știi cine e moșul ăsta? Un moș. Și mi-a zis că e creatorul Apple și atunci mi-a zis și replica asta. El a făcut lucruri ca să iubească oamenii. Deci oamenii care au un iPhone, un Apple, orice ține de această companie, iubesc produsul respectiv. Efectiv. Pe același principiu merge și Lord of Lens. Oamenii trebuie să iubească ceea ce facem noi, nu doar să le placă. Da, îmi plac. O iubesc. Adică, e ok să ai ăia puțini clienți care să te iubească, decât să ai foarte mulți și să-ți facă altceva. Îmi plac de ei. Exact cum a zis și Silviu, nu... Vino ca Nu urmărim să ne placă 22 de milioane de români, dar cei care intră în contact cu noi chiar să fie mulțumiți și să ajungă să ne iubesc. Exact. Da, asta vreau să zic. O să vorbim un scurt interviu cu Steve Jobs pentru cei care nu știu care e tare. Are Parkinson? El e foarte simplu. Șmecher. El are, da, încă o chestie, el are aceeași mașină de când și-a cumpărat-o. Are nu știu ce mașină, oricum una Oldies. Se îmbracă cu același haine de când apare pe sticlă și tot ce. Adică e un om foarte simplu. Cu toate că are o avere aproape ca lui Bill Gates. Și aseară a demisionat. Da, aseară a demisionat, tocmai de asta avem ședința asta. Aseară a demisionat, a plecat de la conducerea Apple. E un eveniment. Am auzit că tăie boc pensiile de Vreau să dau și prin la But just use that as an example. So you have a new iPhone, we presume, that's coming out very shortly, or you're going to announce it very shortly. There's going to be another iPad at some point. There's new Macs at various points in time. What is your personal role in these things? People have different stories about it, that you, ranging all the way from you design it personally to you kind of, to reuse this word, you kind of curate the suggestions of the people who worked under you. Give us a sense of that without breaking any of your rules about, product secrecy. What do you do? One of the keys to Apple is Apple's
incredibly collaborative company. And so, you know how many committees we have at Apple? No, 0. We have no committees. no committee. We are organized like a startup. One person's in charge of iPhone OS software. One person's in charge of Mac hardware. One person's in charge of iPhone hardware engineering. Another person's in charge of worldwide marketing. Another person's in charge of operations. We're organized like a startup. We're the biggest startup on the planet. And we all meet for 3 hours once a week, and we talk about everything we're doing, the whole business. And there's tremendous teamwork at the top of the company, which filters down to tremendous teamwork throughout the company. And teamwork is dependent on trusting the other folks to come through with their part without watching them all the time. But trusting that they're going to come through with their parts. And that's what we do really well. And we're great at figuring out how to divide things up into these great teams that we have and all work on the same thing, touch bases frequently, and bring it all together into a product. We do that really well. And so what I do all day is meet with teams of people and work on ideas and solve problems to make new products, to make new marketing programs, whatever it is. And are people willing to tell you you're wrong? Yeah. I mean, other than snarky journalists, I mean, people that Oh work. yeah, no, we have wonderful arguments. And do you win them all? Oh no, I wish I did. No, see, you can't. If you want to hire great people and have them stay working for you, you have to let them make a lot of decisions, and you have to be run by ideas, not hierarchy. The best ideas have to win. So- Otherwise, good people don't stay. But you must be more than a facilitator of those meetings. You obviously contribute your own ideas. I contribute ideas, sure. Why would I be there if I didn't? Okay. Right, well, there are some companies run in a different way, that's all. What do you... Da, cine îl vede pe stradă poate să zică că e unul care are magazin naturiste. Știi, deci nu poți să zici că e CEO-ul unei așa mari companii, managerul unei așa mari companii. Da, omul ăsta conduce acolo. A zis foarte interesant, cele mai bune idei. Exact cum a prezentat și chestia că fiecare se ocupă, unul se ocupă de iPhone, unul se ocupă de așa. Mi se pare că e născut Alex de Cristian și Andreea de Stupini. E cam același lucru, exact ce facem noi. Ce facem noi aici. Bun, dacă vreți să continuăm cu Mark Zuckerberg, cine vrea? Ok, facem chestia asta. Urte și Marian, așa mai târziu. Bun, Mark Zuckerberg e... Claudiu, ia zi, știi cine e Mark Zuckerberg? Da, așa nu. A fost la un ping-pong cu el la seara. Are și el terenul cu stâniși? A creat ce ne place nouă să facem pe mulți. De bine. Dar Mark Zuckerberg e unul dintre cei mai, cred că cel mai tânăr milionar. Miliardar. Bilionar. Cum iubesc ei să zică. We had a very simple focus and idea. The goal wasn't to make a huge community site. It was to make something where you could type in someone's name and find out a bunch of information about them. So, I don't know, after a few days, I just threw together Facebook and launched it on February 4th, 2004. It was just me working on it at that time. But at that point, my roommate Dustin, who hadn't had much computer programming experience at all, was like, yeah, I can help you expand it. And I'm like, that's cool, dude, but you don't know how to program. So he's like, no, it's not an issue. And he went home one weekend, bought the book Crawl for Dummies, came back and was like, all right, I'm ready. And then we started getting emails from people at a bunch of other schools asking if we could launch Facebook's there. In the last tech bubble, most websites were run using these really expensive machines, which made it that you had to basically go and raise money before you could do anything. We ran the site originally for $85 a month, renting computers for the first 3 months. We are in debt. I know it's in debt $160, you know?
there are big sites on the internet where like 15% of our users come back monthly, and we're like, all right, that's cool. Like 70% of our users come back every day. When I'm typing the paper, I can't type another page until I check my Facebook. Sometimes, I mean, it's sad. It really is. The only reason I joined the Facebook was to see who my boyfriend emailed me with. And then I got hooked on it, so now I'm on the Facebook all the time, and I have like random people like request me to be their friends. I think I have like 15,000 pending friend requests, and whenever I open up that page, the site crashes, so I give up on that. Do you feel trapped or liberated by technology? I don't know. I guess it's a little bit of both. I mean, I spend a lot of my time at the office, and then I have a studio apartment a couple of blocks away, where it's just my bed, and like a table, and a chair, and a teapot, and I don't even have internet access in my apartment. So I don't know, I'm pretty like isolated from whenever I need to be. Either that or the fact that I'm too lazy to get internet access. Da, sunt doi oameni de succes care nu mai plac foarte mult și filmul asta lor de influență crește pe tot ceea ce spun ei. Astăzi, după cum bine știți, avem o serie de evenimente, foarte multe de făcut și multă distracție. Deci o să ne distrăm la maxim, mai ales oamenii care vor veni la prezență ne vor învăța niște chestii super tari, iar după aia va trebui să le prezentăm noi niște chestii super tari oamenilor care vor veni după amiază. Așadar, trebuie să fim foarte pregătiți, tocmai de-aia o să am o ședință cu echipa de jos. Acum dimineața vorbim puțin, vedem ce avem de făcut, după care pornim la treabă. Mulțumesc pentru atenție și suntem noi!